Un nou episod de Stumble Guys. Și știu că n-am mai filmat de foarte mult timp, deoarece școala, și am zis că o să filmăm în vacanță, dar n-am mai filmat. Că vacanță. Și hai să dăm un meci. Nu stăm foarte mult pe discuție, direct mecius. Băgăm meci. Next up. Hai o hartă bună, dar la a doua rundă să nu pice ceva cu echipe, deci urăsc. Cine urăște Soccer Ball și Rocket Rumble să dea like. De fapt, toată lumea să dea like și aș vrea să strângem un target de like-uri, 50 de like-uri dacă se poate. Sunteți cei mai mișto bărbați din lume. Bine, bărbați, hai că bărbați, că toți suntem copii aici. Nu? Presupun că toți suntem copii aici. Bă-te! Bă, ce mă? Doar cum? Bă, uite-l pe prietenul meu, Eric. Ia uitați-l. Ăsta din fața mea. Player. Bă, și murit. Și Eric nu s-a calificat. Hai să mai băgăm un meci, că n-a fost bun. Ia să vedem că e turnamentul. Ia. Pot să dau sign up? Nu, după 2 ore. Ăsta când dau? 7 ore, what? Peste 8 ore de-abia e starting. Ăsta e finish, s-a terminat. Cine a fost winner? Ok. Da, ce nume e ăsta? Habar n-am, scrieți mie în comentarii. Ce scrie acolo? Gen, ce scrie acolo, bă? Ce scrie? Ce scrie, că nu înțeleg. Ia uitați. Ia zicem, scriu frumos Eric de mână. Eric. E mai nașpa aici pe telefon, dar n-am. Fiți atenți. Mi-mi plac astea foarte mult. Nu știu ce. Că poți să tragi linii, dar hai să mai dăm. Ne învârtim puțin pentru noroc. Bine. Nu-ți trebuie noroc la jocul ăsta, decât la Tilefall. Cannon Climb. Nu! Urăsc Cannon Climb. Vreau să vă arăt o schemă. Cred că toată lumea o știe, dar nu e schema asta. Nici schema asta să mă lovească ăla, dar na. Schema este să stai pe aici. Dacă stai pe aici, nu te nimerește efectiv nimic. Da, în afară de excepția mea, gen. Uite-te ce-mi pățesc eu. Da, nu mai încerc. Bă, what? M-am dus în tunel. Hai, mă, să ne calificăm. Nu ne calificăm. Ne-am dus, gata, pa. Bă, nu mai fac scheme. Gata, fără scheme. Original player. În afară de Super Sly, că n-avem... Mă scuzați pentru asta, deci vă rog. Da, mă scuzați și pentru reclamă, dar să zic, astea sunt foarte fake. Asta să nu căutați niciodată, pentru că sunt foarte fake. Nu vă iau bani, mie mi s-a întâmplat, mi-a luat 130 de lei, deci nu apăsați acolo niciodată ca să vă băgați gemuri pe jocuri. E fake. E fake. E freaky fake. Tilefall. Aici după nouă. Hai fără scheme, chiar dacă vreau să vă arăt cum să o luați pe lângă. Ia uite, ați văzut, am stat acolo. Dar că nu știu să mă poziționez bine. Și luam pe sfoara aia, am luat odată. Sau ba, n-am luat. Oho, bine. Ne-am calificat. Bine.
Guinness, nu s-a calificat Penguinul. Penguinul nu s-a calificat, dar na. Uite-l pe Cristecia. Cristachi. Ați văzut pe Cristi, prietenul meu, nu-l știu voi. O să fac eu episod Cristi. Hai mă cu Block Dash în finală sau în semifinală. Eu iubesc Block Dash. Block Dash e cel mai tare. Laser Tracer, e bine, e al doilea loc mai mișto ca Block Dash, dar nu e mai mișto ca Block Dash, e pe al doilea loc, la fel de mișto. E foarte original, gen, doar trebuie să ai peste lasere. Am făcut odată, am făcut o schemă din asta așa, de sar în continuu. Mai bine nu mai încerc niciun laser pe mine. Cam așa era. Săream cam așa. Bă, nu mi-a sărit. Că le-am văzut că veneau și nu mi-a sărit că am apăsat. Da, cam acesta a fost și episodul. Dacă v-a plăcut, apăsați pe butonul like și pe subscribe și ne revedem data viitoare.